Să trăiți, fraților, bun venit la o nouă ediție a Inside Football Show, ediția cu numărul 7 de data asta. Um, s-au întâmplat multe săptămâna asta, în special weekend, și totuși România, iată că a reușit să câștige un meci care nu pot să zic că a impresionat pe mine, cel puțin. A fost într-adevăr un meci de luptă, dar nu a fost un meci ieșit din comun. Dar vom discuta un pic despre ce se întâmplă la Naționala României și ce am putea să sperăm sau ce am putea să concludem după aceste două meciuri, mă rog, după meciul mai important, cel cu Austria. Dar înainte de asta, o să trecem puțin prin rezultatele acestui weekend, în special rezultatele europene, pentru că, într-adevăr, s-au jucat mai multe meciuri și nu numai pe continentul bătrân, continentul european, cât și pe celelalte continente, dar în principal vom urmări meciurile din Europa, vom trece așa puțin printre cele mai importante rezultate, printre surprize, pentru că au fost și ceva surprize și cel mai probabil după ce se vor juca toate meciurile, inclusiv Asia, de ce nu, Australia și Oceania, Africa, după ce toate echipele se vor califica, vom avea un episod probabil în care vom discuta de echipele calificate și, mă rog, de care sunt șansele fiecăreia, dacă vreți, să facă o impresie bună la campionatul mondial. Hai să începem cu meciurile europene. Nu au fost niște meciuri ieșite din comun, au fost niște meciuri destul de interesante, unele dintre ele, spre exemplu, înainte să joace cu noi, Austria a dat 10. A dat 10 cu San Marino, care, mă rog, este o națiune foarte, foarte, foarte slabă la fotbal, se știe chestia asta, dar iată că austriecii au dat cu două cifre, cum se spune prin 11 metrie, 10-0 victoria acasă, Danemarca iară un 6-0 în Belarus, Cipru a egalat din nou în 90 și ceva, printr-un penalti pe Bosnia, un rezultat care teoretic ne ajută, dar noi, nu știu, sunt șanse foarte mici să câștigăm grupa. Dar vom reveni asupra acestui aspect când vom vorbi de meciul cu Austria. În rest, insule Feroe, care au învins cu 4-0 formația din Muntenegru. Insule Feroe sunt surpriza acestei etape de preliminarii. Este incredibil ce au reușit să facă, cel puțin generația asta de acum. Sincer să fiu, noi am fi avut mari probleme, dacă nu chiar puteam să fim decapitați, între ghilimele, în Feroe și nu numai, dar în Feroe în principal. Insule Feroe sunt pe 3. Sunt pe 3 la un punct de locul 2. Bineînțeles, Croația este pe primul loc, dar insule Feroe au 3 victorii la rând. Mă rog, cu Gibraltar, ok, cu Muntenegru 4-0, totuși 4-0. Muntenegru, o formație care în trecut ne punea probleme, chiar ne și învingea. Și Cehia, incredibil 2-1. Cu Cehia, o formație care totuși nu este printre cele mai slabe. Într-adevăr, poate are un parcurs mai slab în momentul ăsta, dar nu este o formație de la care să nu te aștepți să bată în Feroe. Dar mă rog. Alte rezultate a fost un Islanda-Ucraina 3-5, un meci spectaculos cu 8 goluri, foarte, foarte bun meciul. Belgia, într-adevăr, una dintre surprize
pe lângă cea din Feroe, Belgia 0-0 acasă cu Macedonia de Nord. Belgenii nu au cea mai bună. Deja sunt destul de îmbătrâniți și n-au nici cea mai bună generație, adică De Bruyne este destul de în vârstă. Deja probabil se gândește la retragerea de la echipa națională. Și iată fac egal cu Macedonia acasă. Norvegia, în schimb, pare destul de bine plecată spre calificare. Cred că are șanse, dacă nu mă înșel. O să verific chiar acum, pentru că vom ajunge și la al doilea meci, dar trecem așa prin toate. Norvegia am impresia că este, da, chiar pe primul loc, adică la 6 puncte de Italia, care mai are de jucat un meci. Foarte, foarte interesant. Au dat 29 de goluri în 6 meciuri. Bine, e vorba între noi, a dat 11 numai cu Moldova, dar restul de 18 goluri în 5 meciuri, eu zic că este o medie foarte bună pentru Norvegia, care se va califica cu siguranță și va fi o formație interesantă de văzut la campionatul mondial. Nici nu știu, nu cred că au mai fost de foarte mult, dacă au fost vreodată, dar rămâne de văzut. Așa, ce s-a mai întâmplat? Mai interesant, așa, Albania a reușit să învingă la sârbi. Aici a fost un meci foarte, foarte tare, se știe clar rivalitatea dintre Serbia și Albania. Neașteptat cumva, neașteptat, dar da, acest meci teoretic n-ar fi trebuit să se joace. S-a jucat, au câștigat albanezii. Oh, totuși pe 2 Albania. Într-o grupă cu Anglia, Serbia, Letonia și Andorra, da. Foarte, foarte bine merg albanezii în momentul de față. Portugalia s-a chinuit cu Irlanda 1-0, gol în minutul 90, ceva am văzut. Ruben Neves a marcat pentru portughezi. Turcia, o formație foarte, foarte solidă și spectaculoasă, 6-1 la bulgari. Bine, nu că ar fi bulgarii un etalon în fotbal, dar Turcia, se vorbește că Turcia și Italia ar putea fi adversarele noastre în baraj. Eu cred că cu italienii avem mai multe șanse decât cu turcii. Păi din punctul meu de vedere și în momentul ăsta. Turcia e o echipă care chiar e solidă, joacă un fotbal frumos, chiar este o echipă spectaculoasă și se pare, o generație foarte bună în momentul de față. În rest, iarăși ajungem la victoria feroezilor cu cehii, 2-1, incredibil. Mai multe rezultate surprinzătoare au fost, sau mă rog, unul dintre rezultatele surprinzătoare a fost victoria Kosovului din Suedia, 1-0. Kosovo chiar cred că are șanse la calificare. A bătut-o pe Suedia tur-retur, adică și în Kosovo și în Suedia. Nu, este pe 2. Elveția a plecat bine, da, mă rog. Suedia, ultimul loc, incredibil. Incredibil. Da, Germania abia a învins ieri pe Irlanda de Nord. Franța a făcut un egal rușinos, zic eu, în Islanda. Într-adevăr, Mbappé nu a fost titular, dar totuși la ce jucători ar avea Franța, din punctul meu de vedere, n-ar avea ce să discute cu aceste echipe. Și cam astea au fost până acum rezultatele din acest weekend. Mai sunt câteva meciuri astăzi, cred că ultimele meciuri. Da, ultimele meciuri. Hai să trecem un pic și prin aceste meciuri. Turcia-Georgia, din punctul meu de vedere, Turcia este superioară. Cred că va câștiga meciul ăsta, așa ar trebui. Spania-Bulgaria nu mai are rost să discutăm. Portugalia-Ungaria, aici portughezii greu de tot au învins Irlanda, dar este posibil ca
în meciul cu Ungaria să joace un pic mai bine. Oricum, clar favorită Portugalia. Anglia în Letonia, deci care nu prea are niciun... adică ar trebui să se știe rezultatul bine. La cum evoluează englezii, nu m-ar mira să văd un 1-0 final, mă rog, 0-1 în cazul de față. Italia cu Israel a fost acel celebru 5-4. Să vedem acum dacă se vor mai marca atâtea goluri. Irlanda-Armenia, da, un meci care nu prea spune multe lucruri, care nu este așa de văzut, să zic. Andorra-Serbia, mă rog, un meci așa pentru sârbii destul de facil și Estonia-Moldova, aici iarăși e un meci în care n-ai putea să... Bine, teoretic Estonia are prima șansă, dar foarte slabe țările baltice. Așa că poate moldovenii vor face o surpriză. Și să trecem puțin la meciul pe care am zis că o să-l discutăm și la toată vuiala asta din media care s-a făcut după acest meci al României cu Austria. Meci câștigat în 95 după un cap al lui Virgil Ghiță. Per total, pot spune că a fost un meci plăcut la început. Pot spune că ai noștri au început bine, au fost destul de incisive așa în atac, dar mie mi s-a părut că austriecii au venit așa mai mult la plimbare, adică nu păreau conectați, nu păreau formația aia care, bă, hai să le dăm 5, să avem nevoie de victorie, hai să tragem, să nu avem probleme după. Au venit relaxați din punctul meu de vedere, nu au jucat mai nimic, nu cred că am văzut niște faze construite foarte bine ale lor. Părerea mea e că, da, nu pot să zic că m-a încântat Naționala Austriei, dar, într-adevăr, având în vedere acest context, România a jucat ok, a jucat bine, mai bine decât în ultimele meciuri. A fost mai ambițioasă, a fost mai dornică și ceea ce vreau să remarc este evoluția lui Denis Man din acest meci. Mie mi s-a părut cel mai bun jucător de pe teren. Nu știu cine a câștigat omul meciului, să zic așa, dar mie mi s-a părut cel mai bun jucător, efectiv cel mai bun jucător de pe teren. Cred că Ghiță a câștigat omul meciului. Mă rog, deci mie Denis Man, la ce tranziție a făcut, la ce travaliu, s-a părut de departe cel mai, și sigur pe el de fiecare dată, nu prea greșit. S-a comportat foarte, foarte bine meciul ăsta. Într-adevăr, cum am mai spus, nu a fost un meci de legendă, nu a fost un meci pe care să-l amintești istoric, dar a fost un meci totuși important pentru noi. Uite, chiar acum mă uităm așa pe rezumatul meciului și singura ocazie pe care au avut-o, cel puțin în a doua repriză de fapt, a fost șutul al lui Sabitzer deviat, nu a fost deviat, a scos Radu din colț, dar în rest nu prea au avut nicio ocazie, adică totuși au dat un șut pe poartă, după cum se și vede în față, statistica respectivă. Da, nu știu, a fost așa, a fost un meci care nu pot să zic că va rămâne în istorie. Încă o dată, repet, Austria mi s-a părut că a venit la plimbare, dar mă rog, o victorie bună, s-a creat prea mult, s-a creat un optimism exagerat din punctul meu de vedere după acest meci, pentru că nu ne ajută teoretic, sau mă rog,
Teoretic ne ajută, doar că nu ne califică acest meci, această victorie. Suntem la 3 puncte de Bosnia și la 5 puncte de Austria, adică noi ar trebui să câștigăm ambele meciuri, Bosnia cu Austria să facă egal și eventual și Cipru să îi bată pe austrieci ca să prindem primul loc. Nu văd nu prea văd cum am putea să luăm locul 1. Ok, poate cu Bosnia ne batem la locul 2, dar primul loc eu cred că nu va mai fi o problemă. Dar chiar a fost un meci bun, am văzut câteva faze bune și ale lui Bârligea, care a jucat un pic mai egoist, a jucat mai mult pentru el, am văzut câteva faze unde a încercat el să tragă, având colegi care puteau să-l ajute și care veniseră să-l ajute, în fine. Da, se pare că pe flescor omul meciului a fost Rațiu. Da, bun, adică nu pot să zic că a fost slab. A fost unul dintre cei mai buni de pe teren și până la urmă, na, a făcut treaba. Adevărul e că nu se mai aștepta nimeni să dea lovitura pe final, în ultima fază, efectiv, în ultimul minut. Ce am mai remarcat eu a fost această îmbrățișare din nou a lui Ianis Hagi, care, din punctul meu de vedere, nu este atât de bine justificată. Nu este atât de bine justificată pentru că am jucat cu Moldova și cu Austria, unul la mână. Ok, să zici că cu Moldova, da, dar și cu Austria a jucat bine. Totuși, cu Austria care nu a forțat, asta zic. A jucat bine cu Austria care a jucat la egal. A venit mai mult să nu pierdă, într-un fel. Bine, și că până la urmă și-a îndeplinit obiectivul până în minutul 95. Dar totuși, nu cred că este corect ca acum presa să ridice în slăvi pe Ianis Hagi, care, atenție, când a fost să fie decisiv, a fost o umbră pe teren. Într-adevăr, un meci bun, dar hai totuși să nu îl facem regele fotbalului românesc. A dat o pasă de gol, o centrare pe care oricine putea să o dea, probabil. Oricine arunca mingea în careu. Ok, a plasat-o bine, a venit și Ghița, a fost inspirat de acolo, dar totuși să fim un pic realiști, pentru că nu ajută optimismul ăsta exagerat. Dezamăgirea va fi și mai mare. Dar, cum am spus, și-au făcut treaba, noi jucători aduși, din punctul meu de vedere, au prestat foarte bine. Cum ar fi Dragomir, cum ar fi chiar și Chipciu, și-a făcut treaba. La vârsta lui și-a făcut foarte, foarte bine treaba. Deci a fost un plus meciul ăsta, per total, dar totuși să nu exagerăm cu laudele. Asta e ideea. Da, lotul mi s-a părut bun. Dragomir a alergat extraordinar. Chiar am vrut să-l urmăresc pentru că tot a fost discuția asta cu de ce n-a fost adus Dragomir, că merita, că nu știu ce. Nu, omul chiar deci, a arat terenul 90 de minute. A alergat extraordinar. Și ce mi s-a mai părut mie ciudat a fost că Luis Munteanu, care, da, nu zic că e vreun mare jucător, da, a jucat ok cu Moldova, a dat gol, în campionat reușește să marcheze, totuși anul trecut a fost golgheterul campionatului. Bârligi a fost bun, dar nu-l bagi. Mie mi s-a părut ciudat că l-a băgat în minutul 88. În 88 ce putea să facă în 5 minute? Adică dă-i măcar, nu știu, bagă-l în 75, în 80. Dă-i măcar un sfert de oră să joace. Mi s-a părut o schimbare așa la trecerea timpului sau chiar nu-mi dau seama. Trebuia să forțăm un pic pentru că asta era singura șansă pentru noi să mai avem șanse la locul 2 din această grupă, dar a decis să-l introducă pe Luis Munteanu în 88
Și o altă chestie și probabil vom încheia această discuție pentru astăzi, a fost că iarăși au ieșit niște declarații destul de surprinzătoare și ciudate, aș putea spune, ale selecționerului, că a fost episodul ăla din culise, cum că să-l dea afară pe Remu Zăureanu la Digi, că altfel nu mai vorbește cu cei de la Digi. Am văzut și reacția lui Decebal și lui Filoti. Se rugau efectiv de el să... Adică, nu știu, erau niște momente din astea destul de jenante. Destul de jenante din punctul de vedere al amândurora, pentru că și tu, om la 80 de ani, stai să ameniți că, bă, nu mai vorbesc ca un copil, nu mai vorbesc că m-a jignit din banca 2, m-a jignit cineva, mi-a zis că sunt urât. Bă, ești selecționerul național, adică ce dacă zice unul pe stradă că, bă, Nea Mircea, du-te la faianță, îi zici, bă, nu mai, sau, nu știu, zice unul într-un magazin, ca să nu-i dau numele, o, Nea Mircea, hai, nu faci nimic, dai drumul acasă, ce, tu nu te mai duci la magazinul ăla, tu îi zici lui ăla, bă, nu mai primi pe ăsta, pune interdicție lui ăsta să nu mai intre în magazin cât intru eu aici, nu mi se pare o decență în această declarație, nu mi se pare un caracter corect. Și n-ar trebui să te intereseze. Până la urmă, criticile sunt critici indiferent de cum afectează. Adică tu îți vezi de treaba ta, îți faci treaba, n-ar trebui să te afecteze aceste lucruri. Dacă într-adevăr ești un zeu, cum toată lumea spune. Mă rog, și a doua ar fi că la conferința de presă de după meci a spus că a fost victoria lui. A fost victoria lui în principal și după jucătorii plus el, dar a fost victoria lui. El a gândit tot, el știm cât de mult a studiat. O fi studiat el cu Austria, care a venit așa la cumpărături prin molurile din București, dar cu Cipru și cu Bosnia pare că nu a studiat. Deci, momentan, se contrazice. Asta e situația. La victorie el a adus victoria, dar când e să fie înfrângeri sau egaluri, a greșit Moldovan ca degajat. A venit Mitriță și a alergat 4 km și restul 8. Păi da, mă, Mitriță vine cu talentul, cu ce vrei să vină? Na, omul asta joacă, asta a jucat atât timp și omul este creativ, mereu l-am apreciat pe Mitriță, a fost un jucător foarte bun, nu mai zic pentru campionatul românesc, dar eu zic că merita să joace mai mult la națională, dar mă rog, dar asta a fost altă declarație care mi s-a părut puțin deplasată, adică când e de bine, e victoria ta, e doar datorită ție, că dacă era altcineva, pierdeam cu 5-0 cu Austria, care a venit încă o dată la mol. S-a dus până în AFI și s-a dus direct la stadion de acolo. Da, destul de jenant pentru un om care se pretinde a fi Dumnezeul fotbalului românesc. Chiar foarte jenant din punctul meu de vedere. Mă rog, contează să revină rezultatele, acum oricine l-ar contesta n-ar trebui să fie ranchionos, să pună botul, ar trebui să-și continue treaba, din contră, ar trebui să zică, mă fac ăștia de toată jena, hai să fac un pic, să vadă că s-au înșelat. Da, el decide să facă asta prin alte căi, prin căile pe care le știe din anii în care sistemul lui sau din care făcea parte era la putere. Cam atât, fraților, până la urmă nu sunt foarte multe de spus. Încă o dată, Lot bun, Radu bun în poartă, dar nu prea a fost pus la încercare. În rest, au jucat ok, au jucat cu dăruire într-adevăr, dar da, cum am spus, Austria părea că a venit așa la un egal la plimbare. Cu astea fiind spuse, vom încheia acest episod cu această notă, episodul numărul 7. Dacă v-a plăcut
dați un like, abonați-vă la canal, subscribe la canal și comentați voi ce părere aveți după acest meci, această victorie cu Austria. Până data viitoare, fraților, multă baftă, mult spor și să ne auzim cu bine. Vă salut!